căști. Și zici că n-ai PC? Da, n-am deloc. Și vrei să te joci cu noi, Sam, sau ce? Da, vreau să mă joc pe serverul tău. Dar fii atent, ai ce trebuie, ai mouse, tastatura astea? Astea mi le iau eu, nu este problemă. Monitor ai? Nu, n-am. Bine, hai că rezolvăm, facem să fie bine.